Bună ziua! Bună ziua! Dintre toate distanțele lui Dumnezeu, cea mai frumoasă este omenia, este bucuria. De parcă aș fi în grădina Maicii Domnului, aici în Târgu Cărbunești, la marea poetă și soră Camelia Radulian. Bună ziua! Bună ziua! Parcă ești cu Biblia. De parcă, așa cum am spus mai devreme, m-am trezit dintr-o dată într-o alergare de semne în grădina Maicii Domnului, aici, acasă, în inima marei poete și surori Camelia Radulian. Sunt Florian Silișteanu, un poet român printre lui, și sunt fericit că am ajuns la tine. Ne pregătim să facem și o filmare. Dacă vrei să spui și tu ceva, îți mulțumesc! Ce zi frumoasă și ce întâmplare frumoasă că, iată, sunt astăzi în grădina mea cu fratele și poetul Florian Silișteanu. Poet român, cum zici tu? Un poet român printre ai lui. Un poet român printre ai lui. Dintre toate distanțele lui Dumnezeu, cea mai frumoasă este poezia și îți mulțumesc! Și eu îți mulțumesc ție, Florian, că ești aici. Mă bucur tare mult de vizită. Și acum, hai să-i plimbăm un pic pe prietenii noștri și pe prietenii tăi. Îi plimbăm așa într-o zi de toamnă, prin grădină. Și să-și altoiești acolo un verb, de exemplu, aici suntem în care dintre zone? Hai, suntem în zona romantică, pentru că, da, eu ți-am spus că aici este o microistorie a omenirii. Începem cu vatra, cu focul, element al creației, acolo unde, mă rog, s-a creat totul. Rămâi că m-am învârt eu în jurul tău? Da. Continuăm cu antichitatea, aici unde sunt aceste coloane romane. Apoi cu desprinderea celor două civilizații, Orientul și Occidentul. Aici am reprezentat Occidentul printr-o grădină non-formală franceză, cu un amestec de elemente englezești, toate baroce, romantice. Iar în zona aia avem pentru Orient o grădină japoneză, mini, toate-s mini, dar în fiecare găsești ceva din poezia timpurilor respective. Că dacă vrei să fii un vagabond al timpului și să învingi timpul,
faci așa, o plimbare prin grădina asta a mea. Cam câți golani trec zilnic pe aici? Pe domnul Eseni l-ați mai văzut, pe domnul Creangă, pe domnul Eminescu, Am stat pe banca aia într-o zi, am stat de vorbă. cu domnul Esenin. Da. Am stat cu domnul Eseni. Camelia Radulian și Florian Siliștean într-o nuntă de semne. Chiar aici am stat, uite. Aici e un... Stai aici lângă mine, Florian, fii atent. Și lasă privitorii, nu pe mine, să privească florile astea. Din zona asta, te rog, uite aici lângă mine să stai. Așa. Vezi, uite, și dacă întoarcem un pic ăla mai încoace, perfect. Așa. Aici avem o fuziune între cele două lumi, între Orient și Occident, între Franța și Japonia. Și acum e așa Sinfonia Toamnei. Uite ce șosete de lavandă are toamna. Pâș, pâș, vezi cum a pășit ca o pisică și-a lăsat urme, Liliachi. Eu aș vrea să pozez într-un mers, dar nu-i mersul meu și te rog să... că dintre toate poeziile lumii trebuie să-ți vină ție ceva în minte. Tu care ai scris atâtea cântece și lași în urmă și aduci înaintea urmei o mulțime de semne. Da, ție bine? Ești bine? Ești cu tine? Ideea. Aici chiar sunt cu mine. Aici sunt eu. Așa, îți spuneam, hai să continuăm povestea. Desprinderea celor două lumi. Stai să-ți mai văd După nasul care- odată. Așa, așa. Așa, se prăbușește civilizația, am un zid, o să te rog să-l filmezi la un moment dat și de acolo ne întoarcem la origini, ne întoarcem la noi înșine, trecând prin copilărie și prin amintiri și la străbuni, evident. Hai să mergem, să exemplificăm, pentru că altfel pare că spunem prostioare de poeții. Așa. Uite, zidul ăsta e făcut dintr-o cărămidă refolosită. Tu îți dai seama că în cărămida asta a adăpostit niște povești, o viață, mai multe vieți. Da, cărămida asta. Deci cărămida asta închide în ea niște povești fantastice. Oricum foarte multă viață și habar n-avem noi dacă închide și durere sau mai multă durere decât bucurie sau invers. Da, cred că n-ar fi prea mult să și... Parcă este și un zid din închisoarea poeților. Da, uite, bună analogie. Asta e un cedru meu favorit, pe care l-am scăpat de la pieire și stare mândră de el. Este frumos ca într-o stampă japoneză, cu el se termină Orientul și aici începe fuziunea, aici începe zona copilăriei, aici ne ducem către naiv, către jucăuși, către așa cum e copilăria, jucăușă, un pic kitsch, un pic naivă, un pic Sony. Aici o perdea de verdeață care ar trebui să separe zona romantică de zona rustică și chiar o să o facă la un moment dat, pentru că natura își face treaba mult mai bine decât pot să o fac eu. Asta e un lichidambar, îl iubesc și iubesc lichidambarii pentru că, uite, dată te rog să filmezi lichidambarul, uite-l, așa. Se colorează așa cum numai Dumnezeu poate să coloreze ceva. Nu se poate copilărie fără pomi fructiferi. Ia uite. Asta n-are ce să caute, e un dar. L-am primit ieri și l apreciez enorm, dar n-are ce să caute în zona asta. Nu știu de ce a ajuns pe aici, îl și ascund. Asta e din zona romantică. Iar acolo e zona străbunilor. Unde o să și tragem cortina cu patru câteva versuri Camelia Radulian, doamnelor și domnilor, zi de 3 octombrie, cred, nu știu în ce an, nici nu mai contează. Este prima dată când mă țin și eu de semne și semnele se țin de noi, aici cu Camelia Radulian. Deci suntem în zona? În zona străbunilor, în zona rustică.
Cu străbunii se încheie povestea, se încheie acest ciclu. Începem cu celula, practic cu focul, primul element al creației. Terminăm cu străbunii și dincolo de străbunii apa. Apa este un element al purificării și al repetiției cu circuitul apei în natură. Deci se repetă poveștile acestea ale fiecăruia. În Târgu Cărbune suntem. În Târgu Cărbunești și aici, exact acum ne aflăm în zona străbunilor, sub rezerva că grădina mea e în lucru și să dea Dumnezeu să fie mereu în lucru. Așa, uite, nucul ăsta e plin de nuci. Am în spate o mulțime Ar fi fost nemai întâlnit să-mi fi spus, iată nucul acesta plin de cireșe. Dar s-ar putea, S-ar într-o zi. Dacă îți voi spune asta, să nu mă împuști. Întâmple cu vrăbii. Da. Hai să așezăm cumva. Îți vine în minte, vreau Camelia Radulian, cea curgătoare. Dacă îți vine ceva în minte despre tine, din poezia ta, din tot ce înseamnă distanță. Aveam un cântec, de fapt îl mai am, un cântec Să vină toamna. Stai să-mi aduc aminte, eu nu știu versurile, dar suna cam așa: să vină toamna, să te uit cumplit, să spumege de vinuri și să doară, iar într-o iarnă, ca într-un asfințit, să cânte umbra frunzei pe o vioară. Cam asta a fost. Camelia Radulian și Florian Silișteanu în cea mai cumplită iarnă a mâinilor noastre. Îți mulțumesc foarte mult! Și eu ție, Florian.